camera voodoo. Voodoo. Uite, tati, aici sunt păpușile voodoo, vezi? Ia uite. Ia una. Nu, că n-ai voie. De ce? Păi nu ne lasă. Eu, n-ai voie să atingi. Tati, doare ce? Doare? Au? Doare. Luate visa. Uite aici păpușile voodoo, uite. Ăștia sunt voodoo. Uite. Nu pune mâna, că n-ai voie. Wow! Dar cumpăr una. Dar una. O, că nu de vândare ăștia. Ia uite-o, baba, cum să ajungem. Tati, papuța voodoo. Nu mai îmi placă, n-ai voie. Hai. Asta nu cred că se poate. Vrei să cazi? Maxim o persoană. Cu maxim 100 kg. Eu am 100 de spune și O, nu spare, să la aici pot. O, nu, sunt poticării. Tati, dau câmpigo. O, că mai urcăm, hai. Hai, sus. Mulțumesc, tati, o surpriză frumoasă. Pe mami s-o pup, că mami a vrut aici. Mulțumesc, mami. Hai să vină mami. Ei, ușor, că uite aici pe terasă, hai. Ce? Hai, ieși. Dar ușor să nu cazi. Aici e vârful castelului. Ușor. Nu, Raisa nu-i vei. Nu cazi, vină încoa. Raisa, nu mai fugi pe aici, că aici e la înălțime, vrei să cazi. Nu, e de aici. O, că n-avem voie mai sus, nu, că mi-e frică, hai, vină încoa. Nu văd ce este. Raisa, vrei să cădem, hai. Ce este? Nimica nu e sus, hai.